Anul trecut am făcut parte dintr-un proiect catehetic, Călătorie în copilăria Sfinților File de Poveste. Rolul meu era să povestesc viețile Sfinților Ioan Casian, Dionisie Exigul și Ioan Iacob Hozevitul. Iar pentru copii implicați în acel proiect am făcut acest lucru. Și așa s-a născut cartea despre care ai vorbit tu acum. Ideea cărții a venit un pic mai târziu, după ce tu deja te preocupase îndeaproape de atelierele pe care le-ai pregătit. Este o idee cât se poate de minunată, pentru că nu suntem mulți cei care ne-am oprit să vedem și să descoperim în interiorul vieților sfinților, mai ales copilăria lor. Așa este? Așa este. Care este scopul acestei cărți? Ce urmărești cu această carte? Să îi apropii pe copii de sfinți și de biserică. Să-i fac să-și dea seama că în viețile lor pot găsi lucruri care le sunt de folos în viața de zi cu zi. Și mai am un scop, să îi încurajez pe copii să discute cu părinții lor. Cartea aceasta este o carte interactivă care, pe lângă faptul că are sau cuprinde viețile sfinților povestite, mai are și tot felul de întrebări, tot felul de jocuri care pot prilejui momente de discuție, momente de reflecție, momente în care copiii pot fi împreună cu părinților, cu frații mai mari sau mai mici, cu educatorii lor. Cum ai reușit? Cum ai aflat despre copilăria sfinților? Aș vrea să spun întâi cum am aflat mai de mult despre copilăria sfinților, pentru că poate că nu aș fi scris această carte sau nu aș fi cercetat viețile sfinților dacă în copilărie nu aș fi citit cărți despre sfinți. Când eram eu mică, existau foarte puține cărți religioase. Existau cele 7 cărți de religie, un fel de Biblia povestită copiilor. Și datorită preotului din orașul meu natal, Jibou, le-am citit. Și tot datorită preotului care mi-a explicat și mi-a povestit viețile unor sfinți, m-am apropiat de biserică și datorită mamei mele. Iar ca să scriu această carte, m-am documentat foarte mult. Am citit Patricul Românesc, evident, și apoi am pornit pe urmele acestor sfinți și așa am ajuns în Dobrogea, de exemplu, la Mănăstirea Sfântului Ioan Casian sau la Mănăstirea Sfântul Dionisie Exigul. Tu ai și fost în locurile în care acești sfinți au viețuit? Da, am fost. Cât de mult te-a ajutat faptul Foarte mult m-a ajutat. Foarte mult, pentru că am descoperit acolo lucruri pe care nu le-am găsit în cărți, în poveștile pe care le-au spus părinții de acolo, vorbind despre sfinților ocrotitori. Până acum nu eram neapărat foarte preocupați. De ce crezi că este important să le povestim copiilor că și sfinții au fost copii? Pentru ca să descopere că au fost ca ei, că au avut unele preocupări asemănătoare celor pe care le au copiii, și pentru ca să descopere că și ei pot să ajungă sfinți și că sfinții nu sunt ceva abstract. Sunt oameni ca noi care prin fapte bune, prin bunătate, prin credință, prin ascultare au dobândit acest dar al sfințeniei.